care era extra jos, nu era pe banc, pe scaun, era jos, acolo, sub scaun. Că nu țin pe scaun, cam mi-e frică, dar de ce te frică nu stat. Dacă mi l-au furat, altele de toate actele mele, buletin, permis, nu știu dacă pot să deschid ceva, să mă uit dacă am actele mașinii. Pe partea dreaptă, nu? Pot? Dacă mai aveți patrurile prin oraș, erau niște țigănuși mai devreme pe aici, niște cui de țigan pe aici. Aia, să ne uităm și pe cameră. Am luat acolo, se pare că au fugit încolo. Erau pe aici, au dat niște cui de țigan. Și comunică să vină. Permisul e aici, în acte doar buletinul, cardurile și camera foto. Am înțeles, o să vină cineva să vă ia o declarație amănunțită. Vă rog. Deci ca operativă să ia amprente și să facă o cercetare la patent. Ați trebuit să lase ceva, deși nu cred, nu știu unde, pe ușă sau au coborât mâna să-mi ia geanta care era acolo unde e pantofi. Păi ia uite, ia vină un pic. Nu putem să știm, deocamdată să vină... Uite cum se văd stărsăturile de praf. Mă văd acolo de un pantof? Doi. Uite cum se vede aici, Andreea. Ia dă-te un pic în Nu mai spate. mergeți pe acolo. Uite-te pe ușă cum se uite, vede. da, uite cum Uite-te e pe acolo. ușă. Să uite pe camera asta de aici, de la asta și poate vă dați seama că asta e. Și nu înăuntru. Dar n-ați auzit nimic? Nu, păi ce 5 stau? minute acolo, decât am intrat și am ieșit. Da. Eu am fost plecată de la școli. Ia notează după permis. Mașina e dumneavoastră? Pe numele toate. Și domiciliul meu. Nu. I-a văzut domnul, la 2 minute după ce am plecat cu mașină, ei fugiseră în coș. Țigănușii, sau nu știu ce era. Haideți să mergem cu mașină. Am mers, am făcut, am dat, am fost în parc, jos, am fost peste tot, am dat tură, nu sunt între blocuri. Pe dar că s-a mai spart cu mașină. Să mai spartă unde? Mai încolo. Păi ei sunt. Da, tot acum. Deci ăsta mică a văzut la 2 minute după ce am plecat de aici. Dacă plecam atunci imediat și mergeam acolo, îi prindeam. Deci ei sunt băgați între blocuri pe aici, nu s-au dus. Nu sunt în parc jos. Haideți să vă spun, haideți să ne uităm de geantă, toți mergem acum și ne uităm. Ne uităm pe aici pe undeva. Lor și să le trebuie doar bani, atât. Păi haide-vă spune să ne uităm așa, pe aici la parc. Și camera. Da? O duc eu cu Să ne uităm până aici, la parc, e așa. Mai haide și la noastră. Camera foto. Da. Bine, Ana. Da, știu, Ana, știu, nu am. Da, bine, pe acolo. Nici n-am atins. Îmi spune și mie pe cameră ce v-a luat. Geanta în care se aflau actele buletinul, permisul nu era în mașină, toate actele personale în afară de permis și o cameră foto performantă. Credeți că a fost o simplă întâmplare a unor țigănuși? Nu știu dacă a fost, cert este că îmi vreau actele înapoi și sper să nu fi fost problema
politică despre care tot vorbim astăzi, că tot este votul și sper să nu mă fi văzut prin oraș pentru că fac parte din Partidul Democrat Liberal și sper să nu avem probleme din cauza asta. Și ați făcut un tur prin secțiile de votare? Da, am făcut un tur în jurul secțiilor de votare pentru că... Vi s-a mai întâmplat asta, să vă spargă Nu, autoturul? niciodată. Nu, niciodată. Să faci semn și invers, să se vadă în fața, că e în fața HL-ului mașina. Posibil așa. Trăim în țara lui.